PSD-iștii din Goj trag sforile pentru a obține posturi în ministerele din noul guvern. Deputatul PSD Mihai Weber a declarat că sunt vizate posturi de secretar de stat, dar și funcții în agenții ale statului sau în eșaloanele mai mici ale ministerelor. Însă am solicitat ca, după ce se așează lista de miniștri, după ce se așează și vom vota guvernul, să avem o poziție sau două de secretar de stat în diverse ministere și, sigur, în alte instituții sau alte agenții sau în eșantionul 3-4 în ministere. Printre cei care s-au înscris deja pe lista de așteptare se numără fostul secretar de stat Bebe Ionică, fostul președinte de la Pandurii Mihai Prunariu, consilierul președintelui județului Cristian Toader Pasti. Sunt unele dintre nume, le-ați vehiculat și dumneavoastră prin presă, să știu, pentru că am și discutat, este vorba despre domnul Prunariu, pentru care, sigur, pe domeniul dânsului sportul am solicitat o funcție. De asemenea, domnul Pasti, am discutat și să vedem, am avut tot discuții, să vedem pe ce direcție o să mergem, domnul Bebe Ionică. Sunt mai multe nume, încercăm să vedem și depinde foarte mult și de dorința persoanei respective de a se cantona în București. De la Gorj, PSD a impus în funcții importante numeroși membri, cele mai șocante propulsări fiind a fostului șef de cabinet al lui Victor Ponta, care a fost pus secretar general în Ministerul Justiției, fiii lui Ion Călinoiu, unul la Ministerul Finanțelor, la Direcția de Control al Averilor, iar celălalt la Ministerul Sănătății.